Nu ai încredere în nicio decizie de-a ta. Îți este frică să începi ceva pentru că tu știi deja că nu o să reușești. Vrei să-i mulțumești pe toți din jurul tău, ești stresată, anxioasă, depresivă, alergi după afecțiune, după o vorbă bună, după o îmbrățișare și atunci când nu o primești, ai o tristețe foarte mare. Te uiți la tine și îți aduci critici constant. Toate aceste gânduri de mai sus nu sunt ale tale. Te uimește că-ți spun asta? Chiar așa este. Draga mea, ai venit pe lumea aceasta să fii fericită, liniștită, iubită, bogată. Și totuși, dacă ai venit pe această lume cu toate aceste daruri minunate, de ce nu le știi? Lasă-mă să aduc puțină lumină pentru tine, pentru că toate aceste gânduri sunt de fapt consecința unor traume, a unor răni emoționale pe care le-ai avut în copilărie și chiar dacă acum le știi sau nu le știi, ele există în subconștientul tău. Pentru că dacă nu erau, atunci viața ta acum ar fi fost una minunată și fericită. Acest trecut îți aduce niște mecanisme pe care tu le repeți în prezentul tău și le transpui mai departe în viitor și în prezentul acesta. Și ce transpui? Că nu meriți, că nu poți, că este normal să suferi, că nu depinde de tine, că relațiile sunt complicate și repeți continuu și continuu, transpunând un viitor la fel de sumbru și plin de neajunsuri emoționale și financiare. Dar am o veste foarte bună pentru tine. Dacă îți vindești traumele trecutului, automat îți poți modifica prezentul și îți poți manifesta un viitor armonios, prosper, cu echilibru în toate arele vieții tale. Și pentru că vreau să vin în sprijinul tău, te aștept alături de mine la masterclass-ul gratuit pe care îl susțin luni, pe 9 octombrie la ora 18, unde o să afli procesul de 9 pași creat de mine în peste 10 ani de activitate, în care te învăț cum să vindești traumele, rănile emoționale, astfel încât să ajungi să manifesti cu ușurință armonie, prosperitate în viața ta, pentru că tu ești creatoarea vieții tale. Așa că accesează linkul și rezervă-ți chiar acum un loc la masterclass-ul gratuit. Te îmbrățișez cu drag!